M-am prefăcut că totul e ca întotdeauna. Dar știu. Știu că va fi război. Oamenii noștri țin piept admirabil bulgarilor. Sper să nu fie victime prea multe. I-am venit să stabilesc ziua sau chiar ora la care va pleca și carul pe front. Nu vreau un brătianu prea puternic, pentru că eu cred că politica, care ține de un singur om sau de o singură familie, poate să fie dezastru total pentru țară. Erau aduși bolnavii pentru triere. Am umblat printre ei încercând să-i hrănesc cum am putut. Uneori trebuia să trec peste un cadavru ca să ajung la cei care întindeau mâinile spre mine. Medicii nu mai spuneau nimic, dar eu simțeam că se va duce curând. Cineva mi-a șoptit că ar fi bine să aducem un preot. M-am culcat și m-am sculat cu rugăciunea pe buze. Doamne, nu ne lua dreptul de a fi un popor liber. Privește, i-am spus. N-ai muri oare de rușine și de durere dacă steagul tău ar fi scos dintre ele? Atunci să mă arunce într-o fântână adâncă și apoi să-și împartă tot ce-a mai rămas de pățit până când nu mai rămâne nimic. O regină nu poate să fie umilită decât dacă se simte ea însăși umilită. Eu una n-am de gând să renunț. Până când nu pierim ori eu, ori țara mea.